Bună seara, stimați telespectatori! Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Școala Gorjeană. Suntem împreună cu domnul profesor Teodor Voicu, unul din veteranii deja ai învățământului gorjean, căruia îi spunem bun venit în emisiunea noastră. Și eu vă mulțumesc, domnule profesor Șomâcu, pentru invitația făcută. Mulțumesc celor din spatele dumneavoastră. Într-adevăr, spuserăți bine, veteranul. Mi-aduc aminte de Eminescu, nu credeam să învăț a muri vreodată. Iată că ajunsei timpul trecut nemilos peste mine și ajunsei în ipostaza aceasta de veteran, în sensul că în acest an școlar 2015-2016, mai bine zis pe 1 septembrie, voi împlini exact 40 de ani de când lucrez și eu pe Ogorul Culturii, 14 ani ca învățător 1976-1990 și din 1990 până astăzi ca profesor de istorie și numai la aceea școală nu m-am mișcat de la școala generală se numea, actualmente școala gimnazială numărul 1 Albeni, localitatea unde a văzut lumina zilei generalul Gheorghe Maghieru în 1804, brațul Revoluției Române de la 1848. Da, dumneavoastră ați făcut deja, ați trecut la o prezentare. Acum trebuie să spunem telespectatorilor că dumneavoastră ați mai fost și la Casa Corpului Didactic și la Inspectoratul Școlar. Da. Deci ați avut Am avut o perioadă care, relativ scurtă. Nu am fost decât un simplu metodist. Deci în curriculum vitae, în cursul vieții, nu uit și momentul acesta, dintre anii 2005-2007, când am fost detașat în interesul învățământului la Casa Corpului Didactic de la Târgu Jiu, unde am căpătat o experiență extraordinară, unde pierdeam la salariu, dar cea mai mare achiziție pentru mine sau cea mai mare realizare, faptul că am cunoscut foarte mulți oameni, pentru că în acea perioadă, între anii 2005-2007, având directoare pe doamna Mihaela Ceauranu, eram trimis în zone, în orașele județului, ajungeam la Rovinari, la Cărbunești, la Novaj, la Țicleni, am văzut orașele și am cunoscut oamenii care lucrau, fie ca educatoare, învățători sau profesori. Acum să spunem de ce ne-am intitulat emisiunea Profesiunea de Dascăl. Pentru că avem în față, dragi telespectatori, unul din dascălii importanți din județul Gorj, atât prin realizări, cât mai ales prin povestea domniei sale, povestea de 40 de ani de învățământ. Așa că haideți să facem o trecere în revistă a vieții dumneavoastră, dar începând nu de când ați devenit profesor, nu de când ați devenit învățător, ci încă de la nivelul liceului pe care l-ați absolvit, pentru că ați avut un destin de la început de dascăl. Dascălii erau acei oameni care terminau liceul pedagogic și care au rămas în tradiție ca profesori adevărați, ca dascăli adevărați, tocmai că terminaseră liceul pedagogic. Dumneavoastră aveți toate aceste lucruri la un loc, mai ales și mai aveți încă un lucru comun cu cel puțin două nume, Pompiliu Marcea și Sabin Velican, aceea că ați fost șef de promoție la momentul când erați în liceul respectiv. M-ați elogiat, mi-aduc aminte celebra carte a lui Erasmus din Rotterdam, Elogiul Nebuniei. Așa este, am văzut un dialog între profesoara Roată și un pianist Berculescu, un mare pianist, un profesor de muzică care spunea: Doamnă, nu mă pune să vorbesc despre mine, nu-mi place. Eu să știți că fac pe invers. Într-adevăr, e foarte bine că m-a spus să vorbesc, să amintesc. Era foarte greu, domn profesor Șomâcu, să intre la liceul pedagogic. Era o selecție riguroasă, dar și dumneata ești absolvent de liceu pedagogic. Bine că eu sunt ancestral, am intrat la pedagogic în sesiunea de vară a anului 1971, terminând liceul pedagogic în vara lui 1976. Anul acesta se vor împlini 40 de ani de la terminarea promoției a treia a liceului pedagogic, deci eu sunt promoția a treia, când era o ierarhizare valorică, o taxonomie, clasă de învățători o clasă, clasă de învățătoare altă clasă și o clasă de educatoare. Nu era mixtizare, se intra foarte greu și mi-aduc aminte, într-adevăr, când am intrat eu, că am intrat doar vreo 10 la învățători la clasa mea, sub formă de umor, umorul ăsta pe care îl mai am eu, dar un umor uneori acid,
Spuneam că cei care știau carte intrau vara și mai veneau pilele toamna. Dar să nu jignesc acum, să-mi aduc aminte. Dar se întâmpla și pe atunci. Da, pile au fost, sunt și vor fi. Dar acum să venim la lucrurile serioase. Într-adevăr, niște ani frumoși, 1971-1976, unde am avut posibilitatea, am avut niște colegi extraordinari. Foarte mulți dintre ei au ajuns în niște funcții nemaipomenite, majoritatea în magistratură, am general major la Direcția Națională Anticorupție în București, am colegi judecători, procurori, mă bucur de ascensiunea lor profesională, iată când dumneavoastră îmi vorbeați despre apostolatul acesta e dascăl, mie mi-a fost drag să rămân ceea ce mi-am dorit, am fost 14 ani ca învățător, termin în 76. Cum spuneați dumneavoastră, am intrat primul, am terminat primul, este foarte greu, te autodevorez, nu m-am mișcat de la școala din Albeni și într-o 1976, 1 septembrie până în 90, am fost ca învățător, am dat serii, că așa se ducea pe vremea respectivă, aveam vreo 4 inspectori la învățători, era foarte greu ca să fii, era pe trimestre, duceai seria până la capăt, ți se vedea munca, nu puteai să ascunzi aceste lucruri, deci între anii 1976-1990 am fost învățător 14 ani, iar după anul 1990 terminând facultatea de filozofie mai întâi la Cluj, la Universitatea Babeș-Bolyai, luând în 1976, făcând armata, caterist, termen redus 76-77, începând cu 1977 până în 82 am terminat facultatea de filozofie, când la filozofie se intra foarte greu pentru că pe țară nu erau decât 80 de locuri. 20 Universitatea de Filozofie, Universitatea Babeș-Bolyai de la Cluj, 20 de locuri la filozofie, Iașu, Universitatea Alexandru Ancuza, 20 și Universitatea la București, 40 de locuri. Era și acolo o triere extraordinară, am avut norocul acesta că am avut profesori, așa cum v-am spus, în liceu pedagogic, primele, nu pot să spun că primele modele, pentru că primele modele, domnul profesor, au fost în zona noastră. Eu am terminat școala generală la Bobu, dumneata ești din Hăiești, așa suntem foarte aproape, dumneata ești între Bobul meu și Săcelu, niște dascăl și acolo și cred că ați auzit și dumneavoastră de celebrii profesori, familia Vochițoiu, niște apostoli ai neamului, Damian Vochițoiu, profesor extraordinar de istorie, Sofia Vochițoiu, învățătoarea mea de excepție, profesorul Steculescu de muzică, profesorul Șomâcescu sau pe Nicolița Berca, profesoară de română, fata deputatului Interbelii Nicu Popescu. Iată că modelele au fost începând cu școala generală, 1-8 am făcut la Bobu, am terminat pedagogicul când era 5 ani liceu pedagogic, când se făcea practică pedagogică, când era o seriozitate maximă, unii profesori au și răzbunători, era repetenția, era corigența, așa că am și amintiri plăcute și amintiri neplăcute, oricum nu m-am bucurat, nu m-am încadrat în rândul celor care să rămână corigenți sau repetenți și așa cum a spus, modelul meu a fost Pompiliu Marcea și povestea de Sabin Velican Lupu, într-adevăr, dar Pompiliu Marcea care a fost premiul întâi între 1942-1950 și apoi știm ce a ajuns. Nu întâmplător am luat modelul dumneavoastră de existență, pentru că aș vrea să discutăm în această seară și despre ce se prefigurează la acest moment în învățământ legat de acele criterii de performanță avute în vedere la promovare, deși noi avem la nivelul învățământului diverse filtre și diverse evaluări. N-o să intru însă în aceste lucruri, până a nu vorbi și despre altceva. Dumneavoastră ați cochetați de fapt de foarte mult timp și cu publicistica, ați publicat articole din ce știu eu și apoi o să ne spuneți dumneavoastră mai multe, prin diverse de la Gorjanu și până la diverse reviste de specialitate în câteva am văzut, chiar în săptămânale gen Opinia, cred că erați, cred că prin Mesager la un moment dat. Cuge Liber în revista. Revista Cuge Liber, motivații educaționale, deci ați avut jurnal Mozaic, dar în special Gorjanu, chiar și la dumneata la Vertical. Da, ați avut diverse colaborări de genul acesta. Ați avut mai multe cărți, ultima dintre ele a văzut lumina tiparului chiar la sfârșitul anului 2015, deci acum câteva așa luni. Este, domn profesor, e vorba este. De decembrie 1989 sau minciună cât secolul, semnat alături de Elena Ștefania Pânișoar, o doamnă profesoară care este și fiica dumneavoastră, din generația tânără de profesor, dar din nou cu destul de cunoscută și cu rezultate foarte bune în domeniul în care activează și vorbim tot de educație. Ce ne puteți spune despre activitatea dumneavoastră publicistică?
Vă mulțumesc, domnul profesor. Într-adevăr, ați ajuns la punctul sensibil al meu. Am fost sensibil din liceu. Am avut norocul să dau de un profesor de excepție la română, domnul Eugen Velican. Clasele sau anul 1, 2 și 3 am făcut cu profesorul Victor Andrițoiu, care a fost profesorul criticului literar Pompiliu Marcea, puțin mai răzbunător. Am dat de domnul profesor Eugen Velican, care a reușit să mă propulseze la faza pe țară, la Olimpiada de Română, în 1976. Am participat la Târgu Mureș, un lot al Gorjului foarte puternic, cu rezultate deosebite, și nu uit acest moment. A fost un profesor care a văzut în mine sensibilitatea aceasta și înclinațiile de a publica. Am stat mult timp cu toate acestea, că aveam germenul acesta al publicisticii, am stat mult timp să nu public. După momentul 89, că vorbireți aici, imediat am publicat un articol în Renașterea Adevărului, un ziar care apărea în frunte cu profesorul Gheorghe Gorun, cu domnul Eugen Velican, iar după aceea, cum spunea și pe la Opinia, Gorjanu am început, reviste, în special la Cuge Liber, este revista unde ați fost elev, sau profesor sunteți acum la Gheorghe Maghieru, o revistă nemaipomenită, și am început să public. Referitor la cartea aceasta, până la ora actuală e a cincea carte. Am în 2010, 2011, două volume, Colectivizarea pe Valea Gilortului, între 1949, 1962, între Memorie și Uitare, la editura Măiastra, volumul 1, 2010, volumul 2, 2011. Am schimbat macazul după aceea la editura Sitec, la Craiova, în Dolj, unde am publicat Apostolii ai neamului românesc în satul Colibaș, cu referire la doi apostoli mari învățătorii criticului literar Pompiliu Marcea, Victor Ciudin și Maria Ciudin, care au fost dascălii criticului literar, cu trei capitole. Un capitol Victor Ciudin, paradoxal, a terminat școala normală la satul mare, unde e profesorul meu, fratele meu, profesor de matematică. Amândoi au venit din Pojogeni, Maria Ciudin și al treilea capitol Pompiliu Marcea. Apoi m-am gândit și la partea metodică, ca profesor, este didactica, arta aceasta de a învăța pe alții. Și asta mi-a fost menirea. Dacă n-ai dimensiunea empatică sau arta didactică sau cunoștințe psihopedagogice, nu poți să faci față să ajungi un profesor de elită. Și atunci am publicat un portofoliu didactic cu focalizare pe aspectul istoric. Deci se numește portofoliu didactic istoric. Și am zis, după aceea, se făcură deci patru cărți și apar și aici la sfârșitul anului 2015, noiembrie-decembrie, când alături de fetița mea, pentru că nu este altcineva, Elena Ștefania Pânișoară, este Elena Ștefania Voicu, după căsătorie Pânișoară, este colega mea de cancelarie, marea mea bucurie, sprijinul meu moral, o fată de excepție, și parcă aveam nevoie de prezența ei după pierderea soției mele, pentru că neastră, știți drama mea, se vor împlini 2 ani când pe 13 aprilie 2014 mi-am pierdut buna mea soție, învățătoarea mea, Voicu Maria, care timp de 35 de ani s-a mișcat tot la Albeni, 10 ani în Rudărie, a aruncat sămânța culturii în satul Rudărie, sau școala de la Rudărie, un sat al comunei Albeni, și 25 de ani, nu a mâncat o zi pensie, o boală nemiloasă a răpit-o dintre noi. A venit fetița mea, profesoară de română, și iată că mi s-a alăturat și am reușit să scoatem această carte. Nu e altceva decât o adunătură de articole, se numește Decembrie 89 sau Minciună cât secolul. Cineva, bă, dar nu scrie nimic, bă, de momentul 89, nu scrie nimic. Eu nu sunt procuror, nu sunt anchetator, nu am fost securist, nu sunt sereist, este nu altceva decât articole publicate în presa vremii după 89 cu diferite tematici, tematică socială, tematică economică, tematică culturală, tematică educativ-instructivă.
articole care au fost bine primite și carte bine primită și m-am bucurat din nou de recenzia făcută de profesorul universitar Ion Popescu Brădiceni și cei doi referenți științifici. Deci Ion Popescu Brădiceni, profesor la Universitatea Constantin Brâncuș și un mare om, un prieten de-al nostru, un mare profesor, este vorba despre domnul profesor Nichifor, care este directorul Colegiului Ecaterina Teodoroiu. Deci la referenți științifici, aceștia doi sunt. Prologul este făcut de domn profesor, iar restul, eu cu fetița, am încercat să arătăm ce s-a întâmplat bine sau rău după momentul 89 și mai ales pe tărâmul și pe ogorul culturii, venind cu unele modele. Apropo de decembrie 89, poate într-un viitor volum 2 sau ceva de acest gen, ne spuneți și părerea dumneavoastră despre evenimentele din perioada aceea, chiar dacă nu sunteți prolog, dar cu să zicem... cu instrumentele istoricului. Chiar acum, da, chiar mă gândesc și mă și gândeam la titlu, că tot vorbim de utopie, cred că o să-i pun numele, vreau să-l scot, că mă apuc de scris, mi-aduc aminte de îndemnul lui Eliade Rădulescu, scrieți băieți, scrieți orice, dar scrieți. Eu nu o să scriu chiar orice, vorba mea, trebuie să fiu selectiv, trebuie să fiu atent și încerc să mă aplec asupra fenomenului istoric. În vremea comunistă acest îndemn era făcut pentru alții, apropo de ce se întâmpla. Vreau să vă spun, apropo de aceste lucruri, că v-am urmărit, nu, de asta v-am și punctat câteva din ce știam eu despre dumneavoastră, ne-ați mai făcut și o să revenim asupra amintirilor dumneavoastră, că sunt foarte interesante. De fapt, e o poveste de viață, dragi telespectatori, așa cum a trăit-o un om deosebit, percepută de un intelectual ce se întâmplă în realitatea cotidiană, de profesorul care a avut și rezultate, și rezultate deosebite, nu mă refer la generațiile pe care le-ați dus și care le-ați... O să vă citesc și câteva mesaje care le-am primit când am anunțat emisiunea, dar vreau să vă spun că mi-a reținut și mi-aduc aminte acum câțiva ani de acel rezultat mai deosebit, pentru că n-am auzit, apropo de învățământul gorjean și unde există o minoritate romă destul de importantă, n-am prea auzit de rezultate deosebite în acest domeniu. E, domnul Voicu se poate mândri cu un asemenea rezultat. Așa este, domn profesor. Am fost nevoit să fac policalificare sau recalificare. Vă povesteam de faptul că între 76 și 90 am fost învățător. Între 90-2016 profesor de istorie, cultură civică, dar a fost un moment când mi s-a pus la îndoială calificarea. Nu are rost să mai amintesc momentul acela greu, dar n-am făcut rău că am făcut și PIRU, programul de implementare rurală între anii 2005-2007, un învățământ post-universitar, fără bani, tot la Universitatea la Cluj, unde s-a introdus pentru prima dată și istoria minorităților. Ori terminând facultatea de istorie la Universitatea Babeș-Bolyai și văzând că se pune accent pe minorități, ori în țara noastră, alături de populația majoritară, avem încă 19 minorități conform Constituției actuale a României, am zis că e bine să mă aplec și asupra rudărașilor mei. Pentru că comuna Albeni de pe malul Gilordului are o populație destul de mare de rudari, oameni așezați, rudar vine denumirea de la rudă, care în limba slavonă înseamnă un fel de mină, loc de unde se scotea aurul. Oameni foarte inteligenți, o culoare a epidermei asemănătoare mie, să vă dau o valoare, este Ștefan Belancu sau Ștefan Malacu, care are două doctorate, un doctorat în filozofie la Universitatea Babeș-Bolyai, având coordonator pe Andrei Marga, și un doctorat în filologie, iată acest om care provine din rudărie, vorbeam de oameni valoroși, fostul director al minei, inginerul Malacu, la fel cu 4 copii sau... Da, parcă 3 sau 4, nu mai țin minte, am avut pe toți foarte deștepți. Unul a terminat academia, altul este medic, cealaltă e juristă la primărie, oameni valoroși. Deci iată că nu e legătură, îi spuneam cuiva care se ținea de mine, bă, tu ești urât al dracu. Nu contează, nu e legătură între culoarea pielii și inteligență. Și atunci, cum spuseți dumneavoastră, m-am aplecat și am început să încaut niște oameni împătimiți de istoria minorităților, de istoria romilor și m-am aplecat cursuri opționale. Și datorită directorului tânăr Vasile Popescu Sorin, care m-a înțeles, mi-a dat aceste ore de opțional și am reușit, într-adevăr, rezultatele n-au
întârzia să apară. N-au întârziat să apară. Mai întâi, primul rezultat a fost cu o fată de la Voievodii Tovui, unde 75% romi. O fată care a terminat acum Spiroaret, am luat la Slatina în 2010 mențiune. În 2011, tot cu o fată la Voievodii Litovoi, unde aveam un opțional, am reușit la Suceava, Negoiț o chema, iarăși mențiune. Și atunci am zis, ia să faci cu ai mii de la albeni. Am dat de o fată Ianculescu, Oana, care actualmente este elevă la liceul militar de la Alba Iulia, extraordinară, și am luat marele premiu la Botoșani, locul unde se naște Iorga în 1871. Acolo, la August Nebonu, laurean la colegiu, a luat 10. S-a corectat de către Universitatea București, profesori universitari care au rămas uimiți. Ianculescu Oana, marele premiu în 2012. Și am recidivat tot cu un băiat de la Albeni, actualmente este la Spiroaret, Șuncă Valentin, la Iași în 2013, mențiune specială la 10 sutim de premiul al treilea. Acestea sunt rezultatele pe care le-am obținut și vă mulțumesc că a subliniat acest aspect și aplicarea mea spre a-i face pe elevii mei să înțeleagă că minoritățile, și în special minoritatea romă, nu este o povară, ci este o bogăție etnică, o bogăție spirituală, și trebuie să nu fim, să, mai ales ca profesor de istorie, să cultivăm aspectul acesta rasist, care este depășit. Noi știm unde a dus rasismul, astăzi suntem în 27 ianuarie și cred că aici vrea să ajungeți. Astăzi este sărbătoarea internațională, ziua Holocaustului. De comemorare a Holocaustului. Comemorare, foarte bine a spus, e momentul 27 ianuarie 1945, când trupele URSS-ului, trupele sovietice eliberează marile lagări din Polonia, Auschwitz-ul și Birkenau, că sunt foarte aproape, locul unde se spune că au fost terminați, maltratați, decimați aproape 2 milioane de oameni, în special iudei sau evrei și romii, care au fost, știm, minoritățile preferate ale fasciștilor, ale hitleriștilor, care au fost adăpați de preferate teoriile cu ghilimele. Preferate în ghilimele, cum spuseți, pentru că în al doilea război mondial se spune că în lagările acestea au murit peste 6 milioane, în special evrei și țigani sau romi. Să ne amintim, deci a fost 70 de ani anul trecut fix, astăzi se împlinire 71 de ani de la ziua Holocaustului. Venim vorba de Holocaust, etimologia caustos înseamnă ardele, holos, corp, arderea corpurilor. Și știm că s-a practicat incinerarea, celebrul doctor Îngerul Morții, doctorul Mengele, care a găsit metode multiple de a decima, de a dărâma aceste minorități, încercând să salveze rasa, așa zisă, ariană. Da, să nu uităm, dar să nu iertăm. Sau să, cam așa ceva da. Trebuie să fie. Vreau să vă spun și, da, aveam în idee de a discuta și despre această sărbătoare, până la urmă, care este marcată și în și în școlile din România, de fapt în instituțiile de cultură din România. Dar de fapt comemorare. Da. Că sărbătoare, vorbim, da. Comemorare. Vorbim despre, da. Am văzut cine este de fapt Teodor Voicu, sau măcar o parte din ce înseamnă Teodor Voicu, dascălul, de la profesorul de istorie și până la publicist. Cu dânsul am vrut să discutăm o temă sensibilă. În aceste săptămâni există un proiect, l-am și în față, discutasem și înainte de emisiune puțin, privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice, este proiectul, și e un capitol special făcut totuși de Ministerul Educației, cum să se facă evaluarea profesorilor, pe ce baze. De ce am vrut să discut cu cineva care are habar, deși telespectatorii trebuia să vadă că, cu cine vorbim în primul rând, și experiența? Pentru că e o problemă. Toată lumea am senzația asta în ultimii ani și o vedem la nivelul Parlamentului, unde sunt foarte mulți profesori, e adevărat. Dar la nivelul Parlamentului sunt două lucruri la care permanent deputații, senatorii noștri se pricep. Pe învățământ, diverse inițiative care din care mai crețe de multe ori, pentru că așa au făcut harcea parcea și legea educației veche și pe cea nouă. Pe de altă parte, sunt la problemele rutiere. Toată lumea se pricepe la circulație și au făcut harcea parcea și legislația rutieră. Dar, întorcându-ne la ce vreau să discutăm despre aceste criterii, ele au stârnit o reacție foarte dură, a spune legitimă, cel puțin parțial, și o să vedeți de ce nu dau dreptate total, a sindicatelor,
a dascălilor, pentru că se face, deci aceste criterii pe care o să vă și prezint câteva din ele, ne lasă puțin, adică, cum să vă spun, evaluăm profesorul la clasă, nu mai ținem cont de ce face la clasă, și asta facem de cam de mulți ani, dar asta e altă problemă, noi le evaluăm ca și unul care e referent la primărie sau nu știu ce altceva, adică dă nu știu câte hârtii sau rezolvă nu știu câte cazuri. Nu cred că așa trebuie să facem evaluarea în educație. Domnul profesor, domnul Șomăcu, și dumneata aminteam ca și mine avem niște puncte comune. Și dumneata ești absolvent de liceu pedagogic. Da, e adevărat că după 90... Și dumneata ești profesor de istorie... Și dumneata publici, dumneata ai mult mai multe cărți, te-ai ocupat foarte mult și de maghiarul și mi-aduc aminte că a scris foarte mult cu regretatul profesor Bunoiu. Pentru că sunteți, pare mi se, profesor și la Ceauru și la Colegiul Gheorghe Maghiaru. Privind evaluarea aceasta, într-adevăr bine mă prezentați că sunt un om cu experiență în spate. Ca să ai 40 de ani de învățământ, m-am autodevorat, din păcate, în ceea ce se cheamă procesul instructiv educativ. Am făcut marea greșeală, pentru că vreau să vă spun, la ora actuală mai vorbim și de un lichelism. Să mă scuzați că dau un semenii mei, nu-i bine, dar avem și cadre care trec așa, cum trece gâsca prin apă, nu-i interesează apremoale-o de luși, după mine potopul, nu-i interesează performanța, nu-i interesează nimic, îi interesează, cum spunea, să aibă gradele chiar de vreme. Iată ce se întâmplă după 89, foarte prost. Toată lumea să aibă gradele, dacă se poate, până în 30 de ani. Eu, ca profesor cu atâta experiență, mă bucur că și cei mai proști elevi ai mei au ajuns în învățământ. Deci la mine e un fel de tragicomedie, pentru că în curând e și Caragiale. Caragiale n-a murit, domne. 30 ianuarie s-a născut marele Ile Caragiale la Haimanale și moare noaptea de 18-9 iunie 1912. N-a trăit mult. Caragiale, Caragiale, deci Haimanale, născut la Haimanale. Caragiale, Caragiale, dacă nu erai matale, rămâneam tot Haimanale. Deci iată că e în formă de glumă. Și acum venim la evaluare. Ce să evaluăm, domnule? Pe noi ne-au evaluat de ne-au dărâmat. De ce vreau să vă spun? E o armată întreagă de evaluatori. De curând am avut la Albeni, la școala noastră, Aracipul ăsta. Atâta subiectivitate. E un microgrup care încasează niște bani buni, sunt experți în Aracip și în Aracis, în învățământul superior, care eu consider că nu vin, au o grămadă de criterii, 40 și ceva, dacă nu ești bine, foarte bine, de-abia am ieșit și noi la Albeni cu toată munca, ne-am dat peste cap, de-abia ne-a dat și nouă un satisfăcător. Au fost doi oameni de la Vâlcea, unul era ca și mine învățător, preda muzică, îți vin și s-a și pus bomboana pe colivă. Iată evaluarea. Vorbeați de parlamentari, prost. Avem 600 parlamentari. Se împlinesc acum 150 de ani de la celebra Constituție 1 iulie 1866. Le spuneam la copii, bă, bine că poate să zică, nu erau 300 de... Dar americanii n-au decât 300 de... parlamentari, că au și ei bicameral, așa. 300 de congresmen, da. Da, congresmen, să le zicem așa cum spune Zaiote, la noi 600, unii se miră că au ajuns parlamentari, iote ce avem din Gorj, nu știu dacă e vreunul din învățământ să provină, și atunci ne evaluează, după ce suntem amărâți, după ce avem lefurile ăștia nenorocite, eu spuneam, la 40 de ani, dacă aș avea și 1000 de euro, ce bine ar fi. Să nu se supere colegii mei din justiție, îi respect, foarte bine au știut ce au făcut, au lefuri bune, nu mi-e necaz, aș vrea și eu. Dacă eram și eu un judecător, dacă eram un procuror și puteam, era bine. Noi ducem o viață grea. Acum vin să ne evalueze, vin cu criteriile ăștia, li se pare... După ce avem leafa asta, eu tot o am bună, că mulțumesc ISJ-ului. M-au etichetat bine, mi-au dat și mie gradație de merit. Și îmi pare rău că nu mai e doamna inspectoare Nichifor, înțelesei că nu mai e de istorie. O inspectoare bună. Nu, dânsa e de istorie, dar nu mai e inspector. Inspector de istorie, așa. Ei, vedeți, dumneavoastră, ce înseamnă evaluările ăștia? Acum vin cu niște criterii împovărătoare. Deci, dumneavoastră, o să-mi dați citire la câteva. Sunt niște criterii care o să ne lovească rău. Din potrivă, ar trebui ceva emulativ, de emulație. Iote ne pleacă cei buni. Fratele meu e profesor la Satu Mare. Am zis, bă, nene, ești boier, ești deștept. Ce, bă, eu nu sunt deștept, că deștept s-au plecat.
aici au rămas proștii. Vedeți că este exodul de creiere. Marile state, inclusiv SUA-ul, Germania, ne racolează inteligențele. Vă dau un exemplu, dumneavoastră știți că faceți concursul de istorie la Novaci. Celebrul Micu Popescu are copilul matematician în Texas, domnule. Da, în primii 10 din lume. În primii 10 din lume. Colegul meu, Ioana Aurel de la Vladimir, a terminat la Ecaterina, copilul lui, este în America, într-adevăr, matematician. Profesorul meu Băcanu, directorul meu ajung din pedagogic, are copilul matematician. Și câtă lume nu avem, oameni deștepți, pleacă, părăsesc. Din ce cauză? Suntem plătiți? Prost. Fata mea, vorbeați aici, are dublă specializare română-germană, sărăcuța de ea. Are o leafă și mai ales debutanțe, tineretul, la pământ. Asta mai spuneați ceva și e foarte important, a spus-o sub formă de glumă, de adevărat. Și asta vreau să subliniez, de fapt de aici vreau să pornească discuția asta pe criterii. Dumneavoastră intrați ca șef de promoție la pedagogic, veneați în învățământ. Da. Ați făcut și facultate. Tot cu foarte bine. Aceștia ajungeau în învățământ, generațiile de atunci. Din nefericire, acum, în învățământ, de foarte multe ori, nu trebuie să generalizăm, dar un procent îngrijorător de mare ajung în învățământ pentru că n-au găsit un loc de muncă în altă parte. O spuseți bine, domnul profesor, iată o axiologie răsturnată și ajungem, cum vă spusei, nu le dau numele, am o elevă de-a mea, stă cu fundul spre mine, nu-mi dă bună ziua, e profesoară de limba și literatura română. Doamne! Ce scris aveau, ce ortografie, ce caligrafie avea un profesor de limba și literatura română. Acum fac greșeli de ortografie, n-au ce spune. Stăteam de vorbă cu cineva, ce domne s-a pus pe plâns când m-am dus la inspecție că n-a putut să umple ora. Și că eu terminai. Bine, domne, mă-i spune ceva. Deci nu au ce spune, dar văzurăm la plăcinte înainte, la război înapoi, gradele să fie... masteratele, doctoratele și vreau să scriu acum cât de curând un articol și băgând și ăștia cărțile științifice, eu zic că ajunsărăm cu penitenciarul. De n-ați vedea doctor din penitenciar, dar care și-a doctoratul fiind cu pușcărie multă în spate și atunci devină e sistemul coordonatorii științifici care luară bani grei, îi săraci n-au scris nimic, că n-au de unde să scrie. Ce să scrie Borcea? Ce să scrie Becali? Au bani, dar minte n-au. Ei, și vedeți dumneavoastră, cum să luare doctoratele într-o veselie. Apropo de această discuție, bun, ce să scrie Borcea, ce să scrie Becali, dar ce să scrie Tobă, de exemplu, care și-a plagiat teza de doctorat și e ministru de interne. O să răzi bine și o băgăm și generalul Oprea și băgăm mulți, așa și ajungem, măcar de Ponta mi-a plăcut. Domnule, a recunoscut omul, să știți, mi-a plăcut gestul lui, luați-mi-l, bă, dar alții țin cu dinții. Dar acum să nu mă lenim de aspectul ăsta al doctoratelor, pentru că și ăștia, dar sunt 15%. Problema e de cei care rămân în sistemul de învățământ superior. Aici e mai da, încurcată. Încă un lucru, domn profesor, vorbeam și cu fratele meu, foarte greu pe viitor, nu știu cine o să mai predea limba și literatura română și matematica pe la licee. De aia, deci, vorbea și dumneavoastră, este o problemă grea. Am participat și eu la bacalaureate, la corectat, la evaluare, cineva m-a contestat, păi el băgară-ți pe voi cu domnul ăsta din mediul rural. Noroc cu doamna inspectoare, doamna Nichifor, ce domne, voi cu ei rural, da, carte să învață și la rural, lăsați. Normal. Da, deci iată că este toporul și pădurea, ne mâncăm între noi, dar sunt aspecte care s-au întâmplat după 89, terminare studiile neacreditate, vorbim de fenomenul Herculane, sute de mii de diplome false, neacreditați, încă o greșeală, am supărat mulți colegi de-ai mei. Nu-i corect ca învățător sau educatoare să fie trecuți pe post de profesor cu grade, cu tot după ei. Mare greșeală, cineva, bă, ce dai mă noi? Nu este corect. Eu mi-am luat gradele ca profesor. Deci da, merge, dar acum iată ce se întâmplă. Ba sunt cu grămada, făcură la învățământ la distanță prin da sau nu, sau cu itemii ăștia nenorociți, întrebarea 1A, întrebarea 50B, întrebarea 100F, ce carte poți să înveți încercuind sau vrefo adevărat? Cu itemii ăștia nenorociți, cu mania itemilor, mai putem să învățăm, mai este învățământ la distanță? Cum faci limbile străine la învățământul la distanță, domnule profesor? Cum faci totuși matematica învățământ? Cum faci fizica și chimia unde sunt științe experimentale? Ne batem joc. Și atunci, vedeți, sunt colegii noștri de cancelarie,
Și vă dădeam exemplu, am avut una dintre asta foarte impertinentă, care mi-a zis o expresie că sunt un rahat. I-a spus măcar Mozart, să-mi fi spus. Are doctoratul în metalurgie. Noi nu mai avem metalurgie nimic. Știi ce este cu combinatul siderurgii de la Galați? Unedoara nu mai există decât castelul lui Iancu de Unedoara, care a fost voievod între 1441 până în 46 și după aceea guvernator 46 până în 56. Iată Iancu de Unedoara sau Ian Corvin, atât mai e, nu mai e siderurgie, nu mai avem nimic, nu mai avem unități, nu mai e industrie. Cum îi dai doctoratul în metalurgie? A apărut acum doctorate interdisciplinare, e doctorat pe agromuzică, ori agricultură, ori muzică. Poate face agricultura cântând. Deci observați și dumneavoastră niște... N-am auzit, da. N-ați auzit, o să auziți. Sunt fel de fel de teme. Fel de fel de teme ca să iei doctorat în metalurgie. Ca să iei doctorat în agromuzică. Nu mai intrăm în tematică că stârnește râsul. Și atunci putem să spunem, Caragiale n-a murit. La noi caragializarea și vin ei cu evaluarea acum. Măi, dați-mi niște criterii, că o să vedeți că se alege praful. Bun, chiar vreau să vă prezint câteva chestii de acest gen. Apropo de criterii, deci criteriul activităților complexe cu valoare instructivă educativă. Deci ce se așteaptă de la, teoretic, toți profesorii din învățământul românesc, toți dascălii. Activități didactice de predare suplimentare în vederea obținerii performanței școlare, în pregătirea elevilor destinși la concursuri cu profil, olimpiade școlare, în centrele de excelență și în centre de pregătire zonală sau alte similare. Performanțe dovedite în pregătirea elevilor distinși la olimpiade școlare prin obținerea premiilor 1, 2 și 3. Performanțe dovedite în pregătirea elevilor distinși la concursuri culturale, artistice, tehnico-științifice și sportive, materializate tot prin obținerea de premii. Pregătirea loturilor olimpice, organizate de concursuri și festivaluri la nivel internațional, național sau regional interjudețean, organizare de spectacole, rezultate obținute în centrele de excelență, certificate la inspectorat de inspectorul de specialitate și multe altele. Asta e doar la criteriu activităților complexe. Dar câți din învățământ au rezultate la olimpiade? Sau așa cine mai merge la olimpiade în așa ziua? Așa este. Se observă un absenteism, așa cum spuneți. Mulți nu mai participă. Dumneavoastră aminteați că tocmai din cauza asta am schimbat macazul pe olimpiadele astea ale minorităților. Dar este și greu. Dacă vii din mediul rural la olimpiade, riști uneori să te faci de râs. Scuzați-mă, pentru că sunt și școli puternice pe raza orașelor, pe raza municipiilor, unde îți vin copii bine pregătiți care fac pregătiri suplimentare sau pregătiri cu bani și nu te poți spune. Celelalte activități se referă mai mult, eu cred că la școlile acestea, liceele de muzică, liceele sportive, acolo poți să obții într-adevăr niște rezultate, nu numai în plan național. Și avem și cazuri de a obține olimpiade bine, că a fost, de exemplu, la noi în Tudor, băiatul ăla, călugărul parcă, care a luat vreo 6 medalii, vreo 5 de aur internaționale. Dar bine, ăla este un geniu, ci ca fi geniu este un blestem. E greu, ca să fii competent și să vii. Iată că la mediul rural, la ora actuală, vorbeați de aspectul acesta, ne pleacă elevii. Problema numărul 1, vorbeam și cu domnul director, eu mă-i prind, m-am 4 ani până la pensie, scade populația școlară într-o progresie geometrică. La mine, la Albeni, o mare parte a rudărimii sunt în Anglia, Italia, Spania, am în America, am în Irlanda, peste tot în Europa și în America. Vom ajunge la un rând de clase din clase paralele. Scade populația școlară, scade numărul de cadre, se aude că se umblă la numărul de ore. Iarăși se schimbă planurile cadru. Se schimbă planurile cadru. Eu mulțumesc lui Dumnezeu că directorul meu a fost un băiat deștept la a patra calificare. A avut geografie, ne certam pe post. Eu de istorie cu directorul meu de geografie. Bă, hai să facem ceva. Am făcut și eu, deci aveam filozofie, făcut istorie, făcut geografie, făcut calculatoare. După ce făcut calculatoare, da, IT-ul. S-a dus și făcut educația fizică, acum e la kinetoterapie, a văzut că se caută, deci cauți. Economia de piață își cere recalificarea și policalificarea.
Făcând o glumă cu calificările dumneavoastră și cu cele ale directorului, reușiți să acoperiți toată școala, nu mai aveți nevoie de alte cadre didactice. Exact ce spuneți. Era cu și vorbeam, dar nu mă bucur de rău nimănui, fiecare ar vrea să mănânce o pâine. Și m-a întrebat domnul director, la anul vreți, domnul Voicu, să rămâneți cu norma de 16 ore? Domnule, nu că vreau, chiar vreau, pentru că știți, având vechimea, și am peste, în curând peste 40 de ani, cei care avem vechime, peste 25 de ani, pot să merg cu catedra cu norma de 16 ore. I-am spus cu dragă inimă, domnule director, merg pe 16 ore să mai mănânce și alții o pâine. Pentru că, vedeți, sunt obiecte, specialități care rămân sub normă. Trecem peste, la un alt criteriu, ar mai fi multe de spus, dar nu, timpul ne, deja începe să ne preseze. Un criteriu privind creșterea prestigiului unității de învățământ, în cazul, să zicem, și al dumneavoastră și al fiecăruia, atragerea de finanțări extrabugetare pentru unitatea de învățământ, programe și proiecte educaționale, centre documentare și informare, laboratoare, având ca efect creșterea calității instituției și a procesului de predare învățare a bazei didactico-materiale. Asta e un criteriu pentru toate cadrele didactice. Eu aici v-aș veni cu un aforism, domnul profesor, care e marele filozof P.P. Negulescu, care spunea, școala valorează atâta cât valorează profesorii. Eu am spus așa că nu l-a dus până la capăt. Școala valorează atâta cât valorează profesorii și elevii. Trebuie să fie dimensiunea aceasta empatică. Trebuie să fie o colaborare, să vezi elevul în devenire, s-a terminat cu etichetarea elevului, bă, tu ești tâmpit, ești cretin, ești prost, lasă-l, domne, în devenire, lasă-l să zboare. Și spuneam la alte emisiuni, un profesor bun nu-i profesorul care se compară cu elevul, profesorii buni se compară între ei. Eu din această cauză, într-adevăr, mă port democratic, sunt iubit, simt că sunt iubit de elevii mei, pentru că și eu îi înțeleg. Chiar dacă spun o prostie, nu mă repet. Bă, bine că spusești, bine că încercași. Am avut cercul pe acest semestru. A fost vreo 20 de profesori. Am mai dat câte unul, câte o boacănă. Mă, atâta gândește. Greunciorul lui de rațiune. Ăsta este. Deci, aceste lucruri. Școala îi crește prestigiul dacă își fac dascării datoria, dacă se ocupă de elev. Nu trebuie să facem un învățământ elitist. Nu. Trebuie să facem un învățământ, nu să ne preocupe numai vârfurile și pe ai lasă să-i lași acolo. Eu mi-aduc aminte că la o inspecție am plecat. Și că, domnule, ăștia din față îs buni. Ai din mijloc, mișcă. Ăia din spate, dă-i dracului. Nu e bine, iată, concepția aceasta de a nu te apleca, de a nu trata copiii. Și iată că la ora actuală vorbim de copiii cu handicap. Nici să nu mai folosim noțiunea de handicap. Să folosim noțiunea de CES, cerințe educative speciale. Să ne aplicăm și asupra lor. Eu am o elevă la clasa 8-a la Albeni, extraordinar, Narcisa sălbatică, ai zic eu. Dom'le, cu minte acolo, n-o duce mintea, are o boală, are, e bolnavă, dar nu trebuie marginalizată, scoasă, se simte bine. Mă dă și ea câte un răspuns atât de frumos și are niște cuvinte. Deci ăsta este viitorul învățământului. Nu trebuie să facem numai preocupări, vârfurile, vârfurile. Bun, păi asta era principala, deci problema aceea cu rezultatele și acum, deci aceasta cu atragerea de finanțări extrabugetare. Aici mă loviți, da. Cum o poate face în învățământ, mai ales că știți scandalul celălalt, nici părinții nu pot să-i mai implici aici, pentru că apare aici probleme. În nodul gordian, știm de Alexandru cel Mare când a ajuns la localitatea Gordium și a dat de nodul gordian. N-a știut să-l desfacă, l-a tăiat. Așa și dumneavoastră cu aceste finanțări extrabugetare. Ce să mai fie, domne, eu, de exemplu, școala mea, ce era odată pe raza comunei? Era mina de la Albeni, era petrolul, toate sunt pe lichidare. De unde finanțări de acestea extrabugetare? Cum spus răți, de părinți nici cumva să nu încerci. Mi-aduc aminte că eram diriginte la o clasă și am zis, stimați părinți, mă scuzați, nu vi-am cerut niște bani să punem și noi perdele, dar cineva zice că asta așteptam, să ne cereți. Deci vedeți și dumneavoastră problemele să pun, n-ai voie să vinzi o culegere la elevi, n-ai voie să ceri pentru fondul clasei. Știți problemele acestea că duc la alte probleme. Și aici vorbim de finanțări extrabugetare. Nu știu. Aici nu mă pricep. Să zicem că de unele luăm în condițiile în care o economie este prăbușită, cum este economia României. Practic n-ai firme, n-ai la cine să apelezi. Sau
una, două, trei care mai dau câte ceva pentru învățământ, cui să dea mai întâi. Sponsori. Cui să dea mai întâi. Cuvântul acesta, care... deci, domn profesor, este punctul cel mai dureros, cel mai nevralgic al învățământului. Eu nu știu ce caută cu treaba asta, cu finanțări extrabugetare și alte probleme. Nu mă pricep și exact cum spuserăți, acum când totul e pe lichidare, când apărură noi ăștia îmbogățiți, ați văzut că ăștia nu dau. Ei, și mi-aduc aminte cugetarea lui Carol I. Totul pentru țară, nimic pentru... Ai noștri invers, totul pentru noi, nimic pentru ăștia. Nu știu. Problema aceasta și, din păcate, ajungem la demagogie, că învățământul e prioritate națională. Ajungem, până la urmă, la ideea că învățământul ajunge o nenorocire națională. Da, și iată că generațiile vin din ce în ce mai, pleacă din ce în ce mai slabe din învățământ, dovadă rezultatele de la bacalaureat din ultimii ani sau chiar și evaluările naționale celelalte. Însă mai am o întrebare, pentru că sunteți unul dintre cei care aveți, spunea și gradație de merit. Se vorbește aici că profesorii beneficiază, cadre didactice beneficiază de diverse premii conform legii educației naționale, și anume, gradație de merit, diploma Gheorghe Lazăr, diplomă de excelență, titlul profesorul anului, articolul 109 din Legea Educației, titlul de profesor emerit în sistemul de învățământ, articol 243 din Legea Educației. Câte din acestea se acordă în afară de gradația de merit? O spuserez bine, mulțumesc totuși inspectoratului și vă spuse, aveam absolută nevoie de gradația de merit. Murindu-mi în soția în învățământ, dacă ești coleaf, acum e greu. M-am înscris și odată la Gheorghe Lazăr. Mi-a băgat acolo, m-a pomenit, m-au aruncat rapid. Dar m-am bucurat că am aruncat și pe altul. Așa, m-am bucurat. Dar se dă acum Gheorghe Lazăr? Nu, deci eu m-am înscris la Gheorghe Lazăr, atunci mi-a pus cuiu. Nu aveți olimpiade naționale rezultate. Aia mi-a băgat și mi-a respins dosarul, iar acesta nu s-a mai dat de mult. Eu nu știu de Gheorghe Lazăr, știu cine a fost Gheorghe Lazăr, dar de aceasta a pierit. Au luat câțiva. A fost câțiva ani când s-a luat... Doi ani, cred că s-a dat. Eu știu de la domnul inspector Elena, care era la educativ, că dânsul mi-a spus, bagă bă, că iei și tu. Am băgat și eu dosarul S-a dat doi ani, dar atenție, fără partea financiară. Da. Deci doar partea de titlu. Și din autofinanțare, mă dai că era pe localitate. Dacă... Din nefericire, ar fi multe altele de discutat. Am ajuns la finalul timpului acordat acestei emisiuni. Cred că ar mai fi multe de spus. Cu siguranță o să ne mai întâlnim la această emisiune Școala Gorjană, difuzată în fiecare miercuri. Vă mulțumim pentru prezentare. Și eu vă mulțumesc, domnule profesor, pentru invitație, celor care au stat în spatele noastră și, într-adevăr, sunt multe de vorbit despre școala contemporană. Mii de mulțumiri și salutăm telespectatorii. Mulțumim și noi, dragi telespectatori. A fost emisiunea Școala Gorjană. L-am avut cu noi pe domnul Teodor Voicu, profesor de istorie, filozofie la Școala Gimnazială Albeni. Mulțumim pentru atenție. La revedere! Și eu.